Misiunea noastră de Nazaret face este ca în următorii 5 ani 5 miliarde de oameni să fie conectați la servicii de comunicație. Și peste 150 de țări, operatori, guverne, au încredere în această viziune. Au încredere în experiența pe care avem și în capacitatea noastră de a inova. Cum doream, în gestiunea Sășiești, am anunțat cu mândrie faptul că am atins 3 miliarde de utilizatori de telefonii mobile la nivel global. Anul acesta vom aniversa 4 miliarde. Cu fiecare secundă pe care o petrecem aici, 16 mii de oameni accesează călătoria la un telefon mobil. Și cine sunt acești oameni? Unde au fost ei până acum? Câștigă ei suficient să-și permită un telefon mobil? Iubiții, ei ne dau să schimbăm paradigma. Cum poate un operator să-și diminueze costurile astfel încât să acești oameni să aibă acces la serviciile de comunicație? Poate provocarea un anume cunoscut este de a oferi un serviciu profitabil acestei populații. Aceste oameni cu venituri foarte redus, majoritar din mediul rural. Și puterea lor de cumpărare se traduce simplu, de faptul că nu își permit să plătească pentru comunicații la tarifele pe care le avem astăzi pe piață. În plus, operatorii sunt pe deplină știință că lucrările civile, lipsa infrastructurii de acces, de transmisie, de întreținerea unui site în mediul rural, reprezintă costuri semnificativ mai mari decât în mediul urban. Și am văzut în sală reprezentanții ai departamentului tehnic al operatorilor, însă sunt convins că mulți dintre dumneavoastră nu lucrează în aceste locuri. De aceea v-am întrebat cam ce presupune construcția unui site tradițional rural, mediul rural. Pentru că alimentare cu energie, lume de acces, tunuri, antene, microwave sau baterii de backup, cabluri, garduri, ușă și așa mai departe. Suficient cât să descurajeze operatorii la costuri care există și din păcate multe dintre ele nu sunt influențate de către lender, furnizori de echipamente ca și noi, încât să nu atingă în mod tradițional aceste semnale. Atunci, care e chiar succesul? Păi, este simplu, să fie accesibil. Dacă pretind de făcut acest lucru, e nevoie de un mod de gândire diferit și un model de business diferit. Și să nu uităm că faptul că este accesibil, că ți-l poți permite, nu este suficient ca și utilizatorii să-l folosească. Degeaba avem pe clientul la o placă, nu pe gratuite, dar pe trebuie să orice lucru de anul ca să-l consumă. Degeaba îi spui că are internet nelimitat pe mobil, acel sărac nu știe să-l folosească. Și, iarăși, în zadar, când primim noi posibilitatea de a primi fotografii de operatorul mobil, de fel nu știe nimeni care să fie interesat să fie masă. Și atunci, aceste trei dimensiuni ale cuvântului accesibil, accesul, motivația și îndemânarea, probabilitatea, competența de a le utiliza, sunt trebuie privite în ansamblu pentru a avea o ofertă de succes. Repet, acești oameni care construiesc următorul miliard de utilizatori. Bun, și pentru că am vorbit despre provocare, am vorbit despre modul de a adresa această provocare, iată și cum vede în urmă de ziua să această soluție. Se numește și cele tare pentru acronimul în engleză, antena satelor salat deja, Vivi-Șonești. Village Connection conceptual este un punct de acces la rețeaua mobilă pe beneficii mobile. Acoperirea largă, acoperirea în site GSM, cu un post foarte redus. Apelurile între locuitorii comuni sau localitățile respective sunt promotate local, însă semnalizarea este sub controlul operatorului. Astfel ne păstrează controlul asupra tarifării și asupra serviciilor la care au acces. Și opțional pot fi instalate și telecentre pentru acces public la telefonie și internet. Și poate acest lucru prezintă interes autorităților publice.
tot mai mare. Dar beneficiul primordial al acestei soluții este faptul că costă aproape de 4 ori mai ține decât sacralizarea. Am vorbit despre concept, să vă arăt și personajul. Poate fotografia nu este cel de relevant, în partea din stânga avem această soluție, acest sal, ca și dimensiune pentru a facilita înțelegerea imaginației de trei unități de stocuri pusă în pe sal, ca și putere consumată este cam în același ordine de mărime, ca și greutate în același fel. Vă dați seama că nu avem nevoie de macarale, nici de turnuri, nici de lucrări civile complicate pentru a instala undeva această soluție. Iar antena, nu vă gândiți la până de 40 de minute, este o fotografie ideală. Și îmi face plăcere să vă spun faptul că această tehnologie nu este, deși revoluționară, nu este prezentată neapărat în premieră. Am instalat în această săptămână chestia aici, să trebuie să nu știu produsul în față sână, mi se află și chestia aici, să pun în urmă. Spuneam mai devreme că Village Connection este soluție care reduce investițiile pentru programul și am vorbit despre faptul că nu e nevoie de turnuri și atunci nu e nevoie de gat, nu e nevoie de drum de acces, nu e nevoie de aparate, de fundații, de lucrări de construcție și cabinete. Nu e nevoie de condiționat. Și din toate aceste motive și ca altele, planificarea rețelei și implementarea este mult simplificată. Există un model de business care reduce mult cheltuielile operaționale, transferându-le de autorități locale sau de utilizator local. Nu este neapărat necesar, dar poate ajuta operatorul să-și reducă cheltuielile de instituții, cheltuielile de achiziții de clienți, poate să reducă costurile cu chiriile, și site acquisition și totodată poate să folosească această prioritate sau preferințător ca și prin punct de contact în relația cu clienții respectivi. În acest motiv, suntem convinși că acest model de business poate reduce și cheltuielile operaționale ale lucrurilor. Și meritele menționate. Am menționat model de business. Model de business în care autoritatea locală poate să instaleze un astfel de soluție în localitatea respectivă. Deci lucruri permite accesul și eligibilitatea la fonduri structurale, la finanțarea de locală. Și iată și ultima dimensiune, cea mai numeroasă, pe care nu e până acum menționată, de unde vin banii. În concluzie, soluția noastră poate conecta satele, poate conecta acei utilizatori pe care noi vedem dimineața la metro sau în traficul din București. Putem să-i conectăm chiar dacă ei câștigă și au niște pensii care nu permit să-și cheltuiască pe comunicații vorbite la loc de 2-3 de la pe 1. Investiție redusă pentru operator, finanțare potențiale locale și modelul opțional de francizare care permite reducerea cheltuielilor operaționale.